Eduard Petru și vă invit la o nouă ediție a emisiunii Căsătorește-te cu mine. În această seară o veți cunoaște pe Andra, o tânără care ne va arăta că atunci când iubești, oricât de greu ți-ar fi, e bine să nu-ți pierzi speranța. Din prima clipă în care l-am văzut pe Mihai, am știut că el este bărbatul vieții mele. Iar relația noastră, deși a fost una intensă, nu a fost lipsită de probleme. Andra s-a îndrăgostit numai decât de Mihai, dar el nu era pregătit pentru o relație serioasă, așa că după doar câteva luni, Mihai i-a spus Andrei că și-a găsit pe altcineva. Atunci când doi oameni sunt sortiți să fie împreună, problemele nu pot să-i despartă, iar încercările nu fac decât să-i apropie. Când s-a despărțit de mine, am suferit foarte mult. Nu-mi venea să cred că se poate întâmpla așa ceva. Dar dragostea l-a adus înapoi, iar după câteva luni ne-am împăcat. Dar nici de această dată, Mihai nu era convins că Andra este femeia vieții lui, așa că se întâlnea și cu alte fete și, inevitabil, a mai urmat o despărțire. De data aceasta, Andra și-a jurat că nu va mai trece cu vederea infidelitățile lui. Deși momentul despărțirii părea și sfârșitul relației lor, Mihai s-a întors în viața Andrei atunci când ea își pierduse orice speranță. Am hotărât să nu mă mai împac cu el după ce s-a despărțit de mine a doua oară. Dar gândul îmi era numai la el. Îl visam noaptea, îl iubeam foarte mult. Întâmplarea a făcut să ne întâlnim, iar o singură privire a fost de ajuns ca să ne împăcăm a doua oară. La scurt timp după împăcare, Mihai a cerut-o pe Andra de soție, dar nici de această dată, relația lor nu a rezistat prea mult. Din cauza problemelor de acasă, Andra a decis să-l părăsească ea pe Mihai. După căsătorie, ne-am mutat împreună cu părinții lui. Nu mă înțelegeam deloc cu ei. Fiecare discuție în contradictoriu se transforma într-o adevărată ceartă, iar el le lua apărarea mereu. Nu am mai suportat asta și am decis să plec din casa aia. Am crezut că el mă va opri, dar nu a făcut-o. Au trecut 6 luni de la divorț, iar Andra se gândește în fiecare clipă la Mihai, așa că a hotărât să mai dea o șansă relației lor și să-l ceară în căsătorie, în speranța că lucrurile se vor schimba și împreună vor putea întemeia o familie. Dacă relația dintre Andra și Mihai va primi o nouă șansă, veți afla în această seară în emisiunea Căsătorește-te cu mine. În câteva momente, la Căsătorește-te cu mine! Cât e metru? Bună ziua! Edi! Bună, Andra! A fost o scânteie la început, atunci o atracție. Pe ăla i-a cășunat, pe ăla l-a luat. Mi-a spus dintr-o dată că are pe altcineva. Lăsați-mă, domne, că mi se urcă sângele la cap când văd atâta prostie în capul la unii oameni. Părinții tăi au venit să-ți fie alături într-o zi atât de importantă pentru tine. Uite, am vrut să-ți facem o surpriză. Ce e aia? E dăspuiată jumate și jumate nu mai roche de mireasă. Dacă ești la ce? Cine-i fata? Cine-i fata asta? E prietena mea. Prietena ta? Atât de repede ți-ai făcut prietenă? Nu pot să mă liniștesc! Nu vezi ce faceți? Domnule, mă supăr și vă dau găina înapoi dacă mă mai enervați. Nu, domnule, găina rămâne a dumneavoastră. În această seară, la Căsătorește-te cu mine! În urmă cu câteva zile am primit pe adresa redacției povestea Andrei. Relația dintre ea și Mihai nu a fost niciodată una liniștită, dar chiar și așa, ea e convinsă că el este singurul bărbat ce o poate face fericită. Odată ajunsă în emisiunea noastră, Andra a trecut prin toate etapele de pregătire și a ajuns la ziua în care îl va cere pe Mihai în căsătorie. Și pentru că ne dorim să fim alături de ea și să o susținem în această încercare, ne-am gândit să-i facem o surpriză și să-i aducem la București pe Ion și Ștefania, părinții ei. Ne aflăm în fața Gării de Nord, așteptând trenul de Slatina, pentru că în el se află părinții Andrei. Ei nu știu exact motivul pentru care i-am chemat aici, așa cum nici Andra nu știu de faptul că ei vor veni. Sperăm să fie o surpriză plăcută și pentru părinți și pentru Andra. Haideți să-i așteptăm împreună! De când a plecat din Slatina, părinții au fost mereu aproape și au ajutat-o cum au putut, dar nu au știut întotdeauna de dedesubturile relației fiicei lor. Acum a venit momentul ca ei să afle despre planurile Andrei și să-i fie alături în cel mai important moment al vieții ei. Să rămână, bună ziua, bine ați venit! Bine v-am găsit, Ce faceți? Cum a fost drumul? A fost bine, a fost plăcut. Cam lung, dar nu ne-am plictisit. Ce faceți cu găina la București? Ia, am uitat să vă spun, asta e pentru dumneavoastră. Mi-ați adus-o mie? E găina originală de țară. Am înțeles, primesc Consumă babă șpagă în direct, ecologice. nu? Nu se poate numi șpaga, asta e un cadou. Vă mulțumesc frumos! Să știți că o să trebuiască să merg cu ea Nici o la locul în care problemă. v-am Acum ai invitat parte, acum. dacă vreți să-i luați gâtul bine, dacă nu... Nu o cred, acolo. Băiatul meu se va bucura, se va juca cu ea. Haideți că limuzina ne așteaptă.
Deși nu știu exact motivul pentru care au fost chemați la București, Ion și Ștefania nu refuză invitația echipei și se grăbesc să-l însoțească pe Eduard la limuzina care îi va duce la locul cererii în căsătorie. Între timp, Andra, ajunsă la ultima etapă a pregătirii, se îndreaptă înspre un salon de înfrumusețare, acolo unde o echipă de stiliști o așteaptă pentru a se ocupa în exclusivitate de look-ul ei. Mă numesc Andra. Îmi pare bine. Am și eu o programare pentru dimineața aceasta. Da, știu, vă așteptam. Haideți cu mine, mă rog. Mulțumesc. Bună dimineața! Bună dimineața! Andra și mie. Bine ați venit! Bine v-am găsit. Să dați loc. Este o zi importantă pentru Andra, așa că emoțiile nu întârzie să apară, mai ales că în doar câteva ore va sta față în față cu Mihai și va pune acestuia marea întrebare. Cum credeți că ar trebui să fie părul? Buclat, lăsat? O să facem bucle legere, ca să avem un suport și după aceea o să-l prindem. Până atunci însă mai are câteva clipe de relaxare în timpul transformării. Stilistul care se ocupă de coafiura Andrei a optat pentru un coc spaniol lejer care să-i pună în evidență trăsăturile feței și, bineînțeles, să fie în ton cu rochia aleasă. Gata, am terminat. Da, sper să vă placă. Mulțumesc frumos! Încântată de coafiură, Andra este gata pentru următoarele etape ale transformării ei. În limuzină, Eduard încearcă să le explice părinților motivul pentru care au fost chemați în București. Dar chiar vrea să se căsătorească? Chiar vrea să se căsătorească. Deci e treaba deja serioasă. E foarte serioasă. Voi să fie și nu ne-a spus absolut nimic. Și nu ne-a spus, numai cu tine seamănă așa secretară. Da, cu mine, arunci tot mereu pe mine, mă bagi pe mine în față mereu. Totdeauna ai ascuns câte ceva. Lasă că tu ești maică sa și tu ai discutat mai mult Nu cu vă ea. certați că v-am chemat pentru un eveniment fericit, nu? Da, eveniment fericit pe naiba. Și când a divorțat de Mihai, nu a știut tot satul, de ne-a făcut de râs peste tot. Nu-i nimic, acum tot satul va afla că Andra s-a recăsătorit și a refăcut viața. Deși au aflat că fiica lor dorește să se recăsătorească, nici prin cap nu le trece celor doi că Andra dorește să-și ceară în căsătorie chiar fostul soț, pe Mihai. Nu știu Că e fericită. în ce fel și-o fi refăcut ea viața, dar parcă eu unul nu mai am încredere. În celălalt capăt al orașului, fără a bănui nimic despre sosirea părinților ei, Andra își urmează programul de înfrumusețare. Cred că un French așa simplu ar fi... Dar trebuie să le mai scurtăm. Următoarea etapă a transformării este manicura. Este gata cu înghețele, sper să-ți placă. Da, îmi plac foarte mult. Da? Mulțumesc Mă bucur. frumos. Da, au ieșit foarte frumoase. Cu plăcere. Să-ți fie de bine. Mulțumesc! Când manicura este gata, urmează machiajul. Pentru că viitoarea noastră mireasă își dorește un look clasic, stilistul optează pentru un machiaj clasic în nuanțe alese special pentru a-i pune ochii în evidență. După o introducere de câteva minute bune, Eduard este gata să le dea părinților vestea cea mare. Bărbatul pe care Andra vrea să-l ceară în căsătorie, dumneavoastră îl cunoașteți. Opa, îl și cunoaștem. Și îl cunoașteți foarte Cum îl bine. cunoaștem? Dar de ce nu ne-o fi spus, de ce nu ne-o fi anunțat? Este vorba chiar de Mihai. Cum? Hai de mine. Tot de el, tot cu el să Tot căsătorește de el, iarăși. pentru că Andra în ultimele 6 luni, chiar dacă ea e cea care a hotărât să divorțeze de el, se pare că toate tentativele ei de a avea o altă relație au fost eșuate tocmai din acest motiv, pentru că de 6 luni se gândește doar la Mihai, pentru că nu vede viața lângă un alt Păi, bărbat. dar cum vă explicați o chestie? Deci îl iei de bărbat, faci nuntă cu el, stai câteva luni bune cu el, pe urmă divorțezi, trec anumite
câteva luni iarăși și le-i tot pe ăla de bărbat. Ion și Ștefania sunt șocați de vestea primită, dar oricât de vehemenți ar fi ei, Andra este hotărâtă să facă acest pas, așa că imediat ce transformarea este gata, îmbracă rochia de mireasă și se grăbește să coboare la limuzina care o așteaptă pentru a o duce la locul cererii în căsătorie. În câteva momente, la Căsătorește-te cu mine. Ai treabă în următoarele zile? Da, păi sunt la muncă și Îți spun eu, ai treabă alături de noi. Deci să înțeleg că ea a venit și a apelat la dumneavoastră. mi-a Cum ai cerut de a să ne reacționat? despărțim. De ce s-a mai întors la el înapoi? A venit cu un inel la mine și m-a cerut de soție. De soție. Tu mai înțelegi ceva, eu nu mai înțeleg nimic. Mihai a renunțat la relația cu Andra, e faptul că ei îi plăcea foarte mult să meargă în cluburi. Dar de când fata noastră în cluburi? Și am plecat, am divorțat de el. Tu chiar nu vrei Deci să tu dacă ai fi venit în București în 3 zile, mai fi lăsat pe mine la țară și ai fi rămas aici. În această seară, la Căsătorește-te cu mine. În urmă cu 6 luni, Andra era convinsă că nu mai poate trăi alături de Mihai și a decis să divorțeze. Timpul a trecut, dar în inima Andrei, dragostea pentru Mihai este parcă și mai puternică, așa că ea a hotărât să mai dea o șansă acestei relații și să îl ceară în căsătorie. Împreună cu echipa emisiunii, Andra a trecut prin toate etapele de pregătire și a ajuns aproape de momentul în care îi va spune lui Mihai: căsătorește-te cu mine. Pentru că ne-am dorit să-i facem o surpriză, i-am chemat tocmai din Slatina și pe părinții ei. Ion și Ștefania au ajuns chiar în această dimineață în București și au aflat despre planurile fiicei lor. Acum, Eduard se pregătește să le arate în detaliu fiecare moment prin care Andra a trecut de când s-a întâlnit prima dată cu echipa emisiunii. Am fost și am luat-o de la servici. A fost mai mult decât surprinsă și fericită de prezența noastră acolo. Bună ziua! Cât e metrul? Bună ziua! Ah, Edi! Bună, Andra! Ce faceți? Am venit să te iau la emisiunea Căsătorește-te cu mine. Atât de repede? Atât de repede. Ne-a plăcut foarte mult povestea ta, de pentru care suntem aici. Haide, nu vine să cred. Vreau să spun că mașina deja ne așteaptă afară. Știu, ne-ai trimis povestea în urmă cu câteva zile. Da, păi au trecut doar câteva zile și mi se pare... Nu te așteptai să venim atât de repede? Nu, în niciun caz nu mă așteptam să se întâmple tot atât de repede și să... Ai treabă în următoarele zile? Da, păi sunt la muncă și... Îți spun eu, ai treabă alături de noi pentru că am vorbit deja cu șefa ta, ești liberă, Vai, așa că poți să mergi să-ți iei hăinuța, geanta, ce mai ai să-ți iei vai, de aici. mulțumesc mult. Cu mare plăcere. Mulțumesc. Hai să mergem. La revedere, fetele. Pa. Gata? Da, Hai. sunt pregătită. În urmă cu